Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. De asemenea, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de mine, faceți parte din comunitate, pentru mesaje, pentru sprijin, pentru suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată, mă bucur că mi-ai trecut pragul. Dacă găsești informațiile utile și se aplică în viața ta, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Astăzi voi analiza vibrațiile 12 și 13 în egală măsură, să vedem ce ne rezervă energia, ce mesaje putem primi. Și avem două vibrații, așa cum am menționat, 12 și 13, respectiv spânzuratul și moartea. Ambele arcane sunt sau poartă o însemnătate foarte spirituală, una de transformare, una de schimbare. Și, așa cum ați văzut și în previziunile pentru această săptămână, suntem sub acest vânt al schimbării care ne bate la ușă, schimbări pe care le putem produce foarte ușor atunci când ne ajunge cuțitul la os. Nu este nevoie să punem sare pe rană, ci mai degrabă să spunem stop, până aici, situația nu mai poate continua, trebuie să avansez, să fac ceva pentru a mă elibera de ceea ce îmi produce stres, de blocaje, de tot ceea ce mă împiedică să fiu bine. Spânzuratul ne va da oportunitatea să ne schimbăm perspectiva. Pătrundem la nivel intelectual, la nivel emoțional, în cotloanele sufletului nostru, în subconștientul nostru, pentru a identifica adevărata provocare sau cauza de la care ni se trage o anume problemă pe care o avem. De ce tot atragem un anume tipar repetitiv? Putem căpăta claritate în toate aspectele care țin de viața noastră cotidiană, de rutina noastră, de relațiile noastre. Este însă nevoie de elevare. Spânzuratul în sine vorbește și despre sacrificiu. Este neplăcut să faci acest lucru, este neplăcut să fii sincer cu tine, pentru că, sigur că da, adevărul poate doare, dar adevărul, odată conștientizat, este și înălțător. În timp ce pe vibrația 13 putem transmuta energia, putem face lucrurile să fie în favoarea noastră, desigur la un nivel spiritual foarte înalt. Putem să ne eliberăm de situații vechi și stresante pentru a face un pas înainte. Sau este necesar să facem aceste schimbări pentru a ne elibera de bagaj emoțional nedorit, de a ne elibera de emoții negative care ne încurcă drumul sau care ne încurcă progresul. Vom avea imediat în zilele ce urmează conjuncția dintre Marte și Jupiter, dar care formează și o quadratură cu Saturn. Adică tot elanul nostru, toată voința, toată determinarea noastră s-ar putea să fie cumva blocată de energia lui Saturn, care ne frânează atunci când nu suntem în mod evident pe calea corectă. Ne poate diminua ego-ul, ne poate slăbi energetic, ne poate ajuta pe de altă parte să vedem că unele căi sunt chiar blocate și sunt blocate în beneficiul nostru. Să vedem acum, vă alegeți voi între aceste două seturi de cărți de tarot ce anume rezonează cu voi sau pur și simplu grupul cu numărul 1, grupul cu numărul 2. Să vedem. 12 și 13. Să fiți atenți în ziua de 13 că se pot produce destul de multe încurcături la nivel de comunicare. Una spunem, alta se înțelege sau nu putem comunica, nu putem avansa, nu putem depune niște cereri, nu putem face niște lucruri pentru că există neînțelegeri. Pot apărea situații complicate, pot apărea situații confuze. Echipamentele s-ar putea să nu funcționeze astăzi, sistemul, dacă aveți treburi cu zona de administrație publică. Avem justiția, diavolul, 8 de bâte, și temperanța. Diavolul este reprezentat de Capricorn în tarot și guvernatorul Capricornului este însuși Saturn. Pot apărea diverse situații care vă blochează sau diverse impedimente, dar care în esență fac parte din progresul vostru, pentru că niște situații anume trebuie reevaluate, corectate. Pot apărea niște discuții vechi, comunicare din trecut, niște discuții care te-au declanșat emoțional, care te-au afectat, sau niște discuții care nu și-au găsit
încă soluția potrivită, mai ales pentru cei care au planete în balanță, în Capricorn și în Săgetător. Este o energie destul de volatilă, este o energie destul de serioasă, este o energie peste care, dacă treceți cu bine, veți ieși învingători. Așa cum am spus, această săptămână este una de genul să facem pluta pe spate, nu să mergem în not, nu să ne doborâm propriul record. Este o săptămână prin care trebuie să navigăm fără excese, în echilibru și să fim foarte atenți la ceea ce spunem sau la modalitatea în care interpretăm noi mesajele sau ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Din perspectiva relațiilor, dacă ești persoană singură aici, este ca și când porți după tine o discuție veche, porți după tine o experiență trăită în trecut, dar de care ești încă strâns legat, ești încă conectat la ceva ce s-a întâmplat în trecutul tău sau la niște obiceiuri. Pot fi ele vicii, pot fi ele dependențe, pot fi tot soiul de lucruri care te leagă pe tine sau te condiționează pe tine într-o măsură, sub o formă anume și nu poți avansa. Energia îți sugerează să încerci să te echilibrezi puțin și să încerci să ieși din băltoarea în care ești prins sau să încerci să-ți imaginezi cum ar fi dacă tu ai fi o altă persoană. Să-ți faci așa un fel de upgrade, să încerci să te ridici dincolo de starea actuală în care te regăsești, de condiția ta actuală, pentru că poți avansa, poți atinge acest nivel de echilibru, te poți echilibra și sigur că îți poți găsi o pereche potrivită pentru sufletul tău. Se încheie aici ceva sau trebuie să reevaluezi niște lucruri din trecut, poate un divorț, o despărțire, poate o karmă de familie, poate ceva din ceea ce și tu ai făcut sau poate să reevaluezi niște acțiuni ale cuiva față de tine și să aduci blândețe, să aduci empatie și iertare în acea direcție. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aveți o familie, energia spune că nu este un moment foarte bun să vă contraziceți. Aici este o codependență sau este o incapacitate de a ne deplasa, o incapacitate de a face lucruri când vine vorba despre parteneriat. Nu pot să fac ceva din cauza ta sau tu mă limitezi pe mine. Este această condiționare care se poate depăși pentru că vom avea o săptămână foarte tensionată, într-adevăr, dar avem și foarte multă energie mutabilă care ne ajută să facem schimbări, să producem schimbări foarte ușor în viețile noastre. Temperanța aduce aici un plus valoare și ne spune fără niciun fel de exces. Încearcă să tai răul de la rădăcină și să iei în calcul faptul că paza bună trece primejdia rea. Nu face niciun fel de exces și ai grijă aici la ideea de autoritate, cine pe cine conduce, facem ca mine, este mai important să facem așa. Unul dintre voi este aici foarte bossy, foarte impunător sau face pe șeful cumva, deține un anume control. Este important să ajungeți într-o stare de echilibru și să intrați într-o zonă de egalitate, să fie fair play pentru toată lumea și asta va ajuta să treceți cu bine peste orice ar putea apărea acolo. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, dacă v-ați despărțit recent, aici justiția să știți că pe de o parte v-a făcut un bine, pe de altă parte Saturn va atrage și atenția, să vedeți unde ați contribuit, care a fost acest joc care s-a derulat între voi și fostul sau fosta parteneră, pentru că aici este vorba despre comunicare, este vorba despre modalitatea în care voi acționați și este vorba despre un exces. Și a fost un exces de pasiune, a fost un exces de accelerare, de făcut lucruri pe repede înainte, sau a fost un exces când vine vorba despre lucrurile mici și mărunte. Energia de aici spune că lucrurile s-au derulat un pic superficial, doar așa de fațadă sau doar așa ca în capitalism acum, de suprafață sau lucrurile au avut la bază un program social, dar care este învechit. Să vedeți ce anume s-a produs aici, pentru că se poate întâmpla această revenire la nivel de discuție momentan între voi și cineva din trecutul vostru. În zona planului material, în zona profesională, se reglează niște lucruri aici. Se schimbă ceva anume când vine vorba despre autoritatea din viața voastră, despre șefi, despre șefe. Dacă aveți ceva pe suflet, este o săptămână destul de potrivită pentru a regla niște conturi, pentru a vă spune
problemele, pentru a vă exprima cerințele sau pentru a vă exprima doleanțele, ce anume vă doare, ce anume nu funcționează, pentru că există o șansă de echilibrare, există o șansă ca lucrurile să se regleze și să se regleze foarte ușor. Nu țineți în voi supărările voastre, pentru că puteți obține rezultate favorabile. În zona medicală să aveți grijă la supărare și tristețe, la tot ce ține de articulații, de oase, de dinți, de sistem osos per total, de coloana vertebrală, dar și de lucrurile care țin de comportamentul vostru, de deprinderile voastre comportamentale, mai exact, vicii, ce vă place, unde faceți un exces anume, pentru că acelea vă pot dezavantaja. Aici, la sănătate, energia acestei săptămâni, să știți că ne îndrumă mai pe toți așa, să fim foarte atenți la detalii și la lucrurile mici și mărunte, precum ar fi să citim eticheta ambalajului, să fim atenți la data de expirare a produsului, să ne interesăm de proveniența alimentului în sine și așa mai departe, pentru că este ceva toxic. Ingerăm ceva toxic în corpul nostru care trebuie să se și evacueze, deci trebuie fiecare după cum poate, după cum știe, să își detoxifice corpul. Poate niște suplimente ar fi bune. Avem un 3 de bâte, pași de bâte, împăratul și regina de cupe. Dacă în primă fază vă simțiți un pic blocați sau simțiți că lucrurile nu tind să meargă către direcția pe care voi o doriți, imediat ce energia se schimbă din vibrația 12 în 13, veți vedea o scânteie, veți vedea o sursă de energie care vă alimentează cumva sufletul. Veți vedea că lucrurile tind să înceapă să funcționeze pentru voi. Dacă în primă fază lucrurile s-ar putea să fie destul de blocate sau să așteptați, să fiți într-o stare de expectativă, să vă simțiți cumva limitați și neputincioși într-o privință anume, imediat ce energia se schimbă, arcana moartea, spre exemplu pe vibrația 13, vă ajută să îndrăzniți, să faceți un pas înainte către ceea ce vă doriți, pentru că aveți experiență și pentru că aveți capacitatea să vă schimbați propriul destin. Schimbarea este necesar să vină din suflet și cu suflet. Regina de cupe, deși oferă multă iubire, este și destul de stabilă la nivel emoțional când vine vorba de chestiunile pe care le face, le ia foarte personal. Ori aici energia spune: pune suflet în ceea ce faci, însă nu lua lucrurile personal, încearcă să te reglezi emoțional, să nu faci niciun fel de exces, pentru că dacă intri pe așa vibrație, Saturn te poate răsturna, te poate întoarce din drum, spui cuiva ceva, intri într-un conflict unde sau de unde ești șifonat și nu te avantajează. Dacă ne uităm din perspectiva relațiilor aici, ceea ce aștepți tu cumva se poate îndeplini sau aștepți cu nerăbdare, ești puțin supărat sau ești puțin nerăbdător ca ceva să se întâmple și ceva se poate întâmpla. Dar aici este nevoie de acțiunea cuiva. Ori tu, ori o persoană la care te gândești trebuie să acționeze și dacă la mijloc nu sunt sentimente profunde și pure, relația se duce în această energie a diavolului, pentru că intenția nu va fi clară sau intenția este: am nevoie de tine în viața mea pentru că nu pot trăi fără tine. Ori, asta ne spune societatea acum prin toate telenovelele și toate filmele acestea siropoase de la Hollywood și am explicat pe vremuri ce înseamnă Hollywood, că este lemnul sfânt. Cumva acolo totul este magic și negru, ca să nu spun direct. Este un moment foarte bun să te gândești foarte bine la motivația pe care o ai în relațiile tale și de unde îți vine pornirea, pe ce vibrație te poziționezi tu atunci când vrei să faci lucruri, pentru că poți avea parte și de iubire, indiferent de statutul tău social din acest moment sau de statutul tău marital. Este o certitudine că poți depăși această perioadă cu bine sau, uite, devii mai puternic, ceea ce nu te-a doborât până acum îți aduce putere să avansezi și să te regăsești în această vibrație a temperanței și a reginei de cupe, care
spune că poți fi iubit, dar trebuie să începi să te iubești în primul rând tu pe tine însuți. Și aici nu vorbim despre egoism, despre a ne pune pe noi pe primul loc dacă mai avem doar o bucată de pâine în casă. Nu vorbim despre iubire de sine, despre empatie, despre a fi blând cu tine, despre a te înțelege și despre a învăța din tot ceea ce s-a întâmplat până acum în viața ta. Mai poate fi vorba despre o persoană mai tânără care te supără, poate fi un frate, poate fi o soră, poate fi un copil sau cineva care nu-și arată vârsta, de la care tu ai așteptări mai mari, dar persoana respectivă te dezamăgește și pot apărea tot soiul de mici interpretări destul de deplasate sau de confuzie. Să se iște vreun mic conflict pe aici pentru că nu vă înțelegeți, pentru că unul dintre voi vrea să spună ceva, celălalt altceva. Poate fi o luptă de orgolii aici, poate fi un conflict de teritoriu, să aveți grijă la aceste lucruri, tot soiul de lucruri care îți pot aduce neplăceri. Dacă nu îți mai place ceva anume, poți face o schimbare. Există modalități prin care să ieși din situația în care te regăsești. Mai poate fi vorba despre o reușită, despre un plan pe care îl aveai în gând, așteptai să se întâmple niște lucruri, se întâmplă și în sfârșit cucerești lumea, în sfârșit ești stăpân, în sfârșit poți să faci niște lucruri. Poate fi o promovare, poate fi un anunț de promovare care să te surprindă, să te șocheze, dacă nu al tău, al cuiva, din preajma ta. Este o săptămână, așa cum am spus, destul de intensă, unde indicat este să facem pluta pe spate, exact cum am spus, să fim atenți la curenți. Ce sfaturi are această săptămână? Onoare și demnitate și este această cheie a genelor care ne vorbește despre iubire universală. Să încercăm să ne punem când avem vreo provocare și în situația celor din jurul nostru sau să încercăm să fim foarte blânzi, atât cu noi cât și cu persoanele din jurul nostru, mai ales acum, pentru că atunci când se produc situații tensionate pe cer, să știți că în urma lor noi putem beneficia și de creștere la nivel spiritual foarte profundă, devenim mai înțelepți și Saturn aici se pune de-a curmezișul, dar cu sens de multe ori, sau ne poate vedea ajungând la faliment, fără niciun fel de problemă. Ține doar de noi. De ce? Pentru că tu ieși de sub influența energetică a lui Saturn atunci când ești suficient de matur și conștientizezi că nu te poate ajuta nimeni din afara ta, din exteriorul tău. Te poți ruga, poți vorbi, dar până la urmă situația tot tu o schimbi. Poate fi vorba aici despre o reușită pe care o ai, despre niște acte care se rezolvă, despre o chestiune legată de autorități. Să fiți atenți la condus, la șofat, la trafic în această perioadă, la tot ceea ce ține de deplasare terestră, mașină, revizie, acte la mașină, excursii, când vă întoarceți din drum sau să nu vă întoarceți din drum. Energia feminină. Se poate rezolva ceva sau să vă schimbați perspectiva din această energie foarte masculină a împăratului în energia feminină, din 1 în 2. Și aici avem spânzuratul care ne spune stai puțin, că lucrurile pot fi și diferite sau atenție, este un fel de Humpty Dumpty, poți fi lovit în plin, metaforic vorbind, de o situație, dar fără de care nu ai reușit să avansezi. O altă comparație, dacă ești dat acum afară de la acest serviciu, altfel nu ai fi plecat de acolo pentru a-ți găsi următorul serviciu care de fapt este potrivit pentru tine și ești cel mai bine plătit. De multe ori oamenii nu văd aceste lucruri. Și uite 12 și este femeia privilegiată, adică ești privilegiat. Pe această zonă de energie feminină vei fi privilegiat astăzi. Poate fi vorba despre ajutorul unei femei, poate fi vorba despre relația ta de iubire acum care se poate schimba, poate fi vorba despre cineva care te șicanează, care îți tot pune bețe în roate când vine vorba despre ceva anume, poate fi vorba despre o dinamică familială, despre ceva ce ține de rude, de frați, de surori, exact cum am spus, sau de neamul tău, cumva de vecini, de comunitatea din care faci parte, unde lucrurile se pot aranja. Se pot aranja. Talismanele. Uite, este un fel de nerăbdare aici care apasă, nerăbdarea de a acționa, nerăbdarea
de a face un pas înainte. Vreți să acționați și sunteți cu sufletul la gură sau vă interesează să investiți în ceva anume. Să știți că această investiție la care poate unii dintre voi vă gândiți pare o idee bună, însă cu un risc foarte calculat. Dacă aveți o sumă de bani, nu o investiți pe toată, ceva de genul acesta, sau faceți o investiție în mai multe domenii, în mai multe locuri, nu toată în același loc. Asta aș vedea. Poate veni cineva, să vă vedeți cu cineva cu care nu v-ați văzut de foarte mult timp, poate fi un copil, poate fi o rudă apropiată, un copil. Poate fi vorba despre detalii mici și mărunte care țin de sănătatea voastră, care dacă nu sunt tratate sau nu le luați în calcul, acum când sunt mici și mărunte, se pot amplifica, pot degenera în situații mai puțin plăcute. Cineva este nebun după tine sau cineva se poate să acționeze impulsiv, imatur, iar tu vei avea rolul în această perioadă să fii cel matur, să-ți păstrezi calmul, să înțelegi că cel deștept cedează sau să înțelegi o schemă mai importantă din spatele acțiunilor cuiva și să-i dai pace, știi, ca înțeleptul, ca eremitul, să vezi că omul acela se zbate ca un pește pe uscat, face circ, dar în esență are în sufletul său o mare suferință. De asemenea, puteți întâlni aici pe cineva sau pot apărea niște vești care au legătură cu cineva din trecutul vostru, cu care voi ați avut așa o relație foarte intensă, care a simțit ceva puternic pentru voi sau voi pentru persoana respectivă. Soarele. Și aici avem faetonul. Se poate clarifica ceva ce a început pe parcursul lunii iulie sau există o veste bună, există o destinație la care ajungi, există o soluție pe care o primești, există o conversație pe care o clarifici, ceva bun. Te îndrepți către ceva bun și este ceva care te bucură. Trebuie doar să schimbi tonul, să-ți schimbi tu starea, să-ți schimbi tu perspectiva. Poate fi o călătorie care este amânată, să fiți atenți, sau întârziată, zboruri întârziate, treburi de genul acesta, cum se întâmplă. Uite, grijă de tine, grijă de corpul tău, fără excese, grijă la alimente. Te apasă ceva, arzi de nerăbdare sau te presează un termen limită pentru care să știi că mai ai timp. S-ar putea să ai de-a face cu niște oameni cu care nu rezonezi, care nu te ajută neapărat sau să ai fel și fel de situații destul de stresante, dar pe care este alegerea ta cum să le traversezi. Dacă intri și tu în egregorul acela de stres, dacă reacționezi, ești prins acolo. În schimb, te poți extinde, în schimb, uite, te poți folosi de această conjuncție destul de interesantă dintre Marte și Jupiter în Gemeni și poți începe să studiezi ceva, să faci niște lucruri care te avantajează. Ai lumea la picioare, aici este conceptul acesta al săgetătorului și va ține foarte mult în perioada aceasta, pe 12 și pe 13, la nivel de vibrație, să fii înțelept. În funcție de propria ta credință se rezolvă lucrurile. În ce crezi, aia se va întâmpla. Și aici este legătura dintre un părinte și un copil sau dintre o mamă și o fiică, o mamă și un fiu. Deci o vizită sau ceva ce are legătură cu copiii voștri, încep școala sau vreți să înscrieți la niște studii, au niște examene de dat sau trebuie să se clarifice ceva când vine vorba despre statutul vostru în familie. Din nou, atenție la conflicte de teritorii, la infecții urinare, la treburi de genul acesta. Se întâmplă ceva bun când vine vorba despre copiii voștri și avem aici K. Avem vitamina K, avem circuite electrice la care din nou să aveți grijă prin casă sau la tot soiul de treburi de genul acesta sau la sisteme, la aplicații, la chestiuni bancare, să nu vă dați datele contului bancar și așa mai departe. Este și o confirmare că ziua sau zilele vor trece până la urmă liniștit pentru voi sau că puteți rezolva orice furtună s-ar putea anunța. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul grup. Bun găsit celor care au ales grupul cu numărul 2, să vedem ce ne spune energia acestor două vibrații.
9 de bâte, 7 de monede, faetonul și 6 de bâte. Tot răul spre bine sau paza bună trece primejdia rea. Te pregătești pentru ceva anume. Poate stai cu ochii pe un eveniment, poate aștepți un rezultat, un răspuns, aștepți să se întâmple ceva. Și chiar dacă acum lucrurile merg încet, vei vedea că sub o formă sau alta, dintr-o dată, lucrurile vor lua avânt. Totul se va întâmpla cumva într-o ordine foarte subtilă sau în planul subtil, lucrurile deja se întâmplă, mai este nevoie doar de un pic de răbdare pentru ca ele să capete formă și sens în viața ta. Din perspectiva relațiilor, dacă ești persoană singură, aici ai cam avut parte de foarte multe experiențe în această viață, unele bune, unele mai puțin bune, sau ai traversat o situație recentă, dureroasă, îți pusesei cumva toată încrederea în ceva anume sau este un blocaj din spațiu și din timp, ai rămas cu gândul la cineva și de acolo compari acea experiență cu orice potențială experiență ar putea să se manifeste în viața ta. Energia îți spune că repede, repede poți cunoaște pe cineva, repede, repede lucrurile se pot întâmpla bine pentru tine, poți ieși victorios, este doar o chestiune de scut aici. Ți-e teamă să nu suferi și atunci mai degrabă rămâi pe poziții, nu cauți sau energia ta emite din câmpul tău electromagnetic, nu caut relație, ai un scut, îți este frică, ți este teamă, iar gândurile tale degeaba sunt îndreptate către vreau pe cineva, când de fapt în subconștientul tău ți este teamă să intri într-o relație acum. De îndată ce aliniezi subconștientul cu conștientul, vei vedea că cineva începe să te curteze. Cineva care este posibil din același oraș cu tine sau să aveți aceleași interese, vă asemănați într-o anume măsură, destul de bine. Pentru cei care aveți relații deja, aici s-ar putea să fie niște certuri sau să fi fost o perioadă destul de complexă și de dificilă prin care ați trecut, dar de unde lucrurile acum încep să se schimbe. Acest vânt al schimbării vă aduce vouă realizări și vă ajută să deblocați niște situații complexe, să depășiți anumite provocări pe care le-ați avut, ceva ce v-a tot încurcat. Există o victorie, există o soluție și există un progres. Unii dintre voi văd că plecați într-o vacanță după o perioadă în care ați lucrat foarte mult. Alții dintre voi văd că în sfârșit puteți face ceva sau sunt chestiuni financiare. Poate ați investit în ceva și ați stat cu sufletul la gură, nu știți dacă vă recuperați sau nu investiția. Și aici există un rezultat bun și o confirmare că lucrurile se vor soluționa în favoarea voastră. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o achiziție pe care vreți să o faceți și nu prea este recomandat să o faceți în perioada de retrogradare a lui Mercur, însă nu este neapărat pentru toată lumea valabil, pentru că dacă îl aveți pe Mercur retrograd în harta voastră natală, este chiar indicat să faceți aceste lucruri pentru că sunteți familiarizați cu energia. Sau de foarte multe ori așa trebuie să fie pentru că așa se potrivește conjunctura astrală mai bine pentru voi. Trebuie să vedeți fiecare dintre voi cum vi se aplică mai bine, nu să luați ad literam mesajele celor care le transmit. Faetonul spune că poate fi vorba și despre o mașină și despre o călătorie, dar și despre un progres în urma unei alegeri. S-ar putea blocajele pe care le aveți să vină dintr-o lipsă de decizie sau dintr-o incapacitate de a lua o hotărâre. Și de îndată ce vă hotărâți, de îndată ce este clar ceva anume, puteți inclusiv face o achiziție mare, o investiție mare. Iar pentru cei care au trecut printr-o despărțire recentă, aici s-a lăsat cu răni, s-a lăsat cu experiență nu neapărat neplăcută, cu consum de energie, cu un consum de vitalitate, cu epuizare. Și văd că este o relație în care s-a investit mult sau a fost o relație de lungă durată. Dar, pentru unii dintre voi să știți că energia spune este mai bine așa, te îndrepți către o viață mai bună, iar pentru alții energia spune în funcție de cât de multă răbdare ai tu să aștepți, s-ar putea să puteți relua această conexiune. Sigur că reluările întotdeauna se fac doar dacă cumva intrați în aceeași rezonanță sau ambii parteneri evoluează. Dacă situația se reia și nimic nu se schimbă,
va fi doar boală lungă, moarte sigură, adică veți intra într-un ciclu repetitiv unde practic nu obțineți nimic. Vedem ce ne spune acest 9 de bâte. Este aproape o încheiere. Mai aveți un pas, o zi, o săptămână, o lună și ceva se clarifică. Uite temperanța și temperanța ne-a apărut și la grupul cu numărul 1. Să rămâneți într-o stare de echilibru și să nu forțați nimic. Așa cum am spus și la celălalt grup, facem pluta pe apă, nu notăm înaintea sau împotriva curentului. Este o perioadă în care să încercăm să trecem peste, dar fără să ne angrenăm foarte mult în situațiile respective sau să lăsăm un pic deoparte stresul pentru că nu ne ajută. Se încheie o situație, o perioadă de așteptare sau se întâmplă ceva care pune pe masă ceva concret. O finalitate și este ceva ce să știți că vă ajută. 6 de monede. Faetonul vă duce către direcția corectă. Faetonul vă va duce către ceea ce simțiți, nu către ceea ce gândiți, către subconștient. Astfel că ideea de bază aici este să încercați să vedeți în voi înșivă ce vă declanșează, ce v-a pus în situația poate complexă, profundă pe care o aveți în supărarea asta, pentru că s-ar putea să manifestați în continuare o situație neschimbată sau să vă duceți o treaptă mai sus către bine. 10 de bâte. Potențialul este acesta, 10 de bâte și 6 de bâte. Un loc de muncă mai bun sau un bonus, vă intră salariu, bani pentru o călătorie, pentru un concediu, în sfârșit plecați într-un concediu și vă răsfățați. În sfârșit este vorba despre o aliniere, despre ceva bun, se încheie un conflict care are legătură cu familia voastră și puteți să ajungeți la pace. Poate fi vorba despre o așteptare lungă și în sfârșit se întâmplă un eveniment, ceva ce vă doriți voi foarte mult. Fie vă surprinde respectivul eveniment, fie va fi conform așteptărilor voastre și veți fi tare bucuroși, tare fericiți. Reușiți să ajungeți la un eveniment, la o sărbătoare, reușiți să ajungeți sau să faceți ceva ce vă doriți foarte tare sau este vorba despre o achiziție aici, aveți cărți foarte bune. În zona planului profesional, așa cum am spus, se schimbă ceva care poate are legătură cu locul de muncă sau vi se alocă un drept cuvenit. Se întoarce cineva dintr-o deplasare, se încheie ceva, pleacă cineva de la locul de muncă, dar este tot răul spre bine, ceva de genul acesta. În zona planului medical, în funcție de voi, dacă începeți, aveți grijă de voi, să căutați informații, atât pe zona de medicină alopată, cât și în homeopatie, pe partea aceasta de medicină integrativă, veți vedea că lucrurile luate pas cu pas și progres zilnic, câte puțin în fiecare zi, vă ajută pe voi să vă îndreptați către zone de remisii, către zone de echilibru, către o sănătate mai bună, către stabilitate, către a vă simți în primul rând mai bine voi cu voi înșivă. Unora dintre voi aici vă intră bani, mulți bani sau stima voastră de sine crește foarte mult în perioada ce urmează și aveți voi încredere că puteți schimba lumea. Așteptările. Așteptările se vor întâmpla de pe o zi pe alta. Ceva ce așteptați se va întâmpla de pe o zi pe alta. Încercați să nu așteptați cu sufletul la gură, ci mai degrabă cu încredere că se poate. Uite. Mesaj de îngrijorare. Sunt îngrijorat pentru o investiție sau poate am niște bani puși deoparte și nu știu ce să fac cu ei. Sau poate aștept cu sufletul la gură să-mi intre salariul pentru că trebuie să plec în concediu. Sau ceva aici, nu știu ce se întâmplă, care are legătură cu partea medicală, cu o casă, cu familia, cu părinții, cu ceva în care voi trebuie să interveniți sau cu o acțiune pe care trebuie să o faceți acum și care s-ar putea pe unii dintre voi să vă întoarcă din drum. Și gândurile. În funcție de gândurile voastre și credeți-mă că toți suntem magicieni și în spatele cuvântului magician stă ceva și mai puternic de atât. În funcție de gândurile voastre și de ce alegeți în această perioadă, 12-13, dar și pe parcursul acestei săptămâni, veți vedea că aveți puterea să schimbați ceva. Gândurile voastre, dacă rămân în echilibru, accept o situație, asta este, asta s-a întâmplat, hai să văd cum pot să schimb, cum pot să ies de aici.
Ajungeți către victorie și către stabilitate, către ceva bun, către familie, către un loc de muncă mai bun sau către stabilitate realmente pe toate planurile. Și este o energie foarte bună, foarte bună. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este fix decizia ta. Tu ai această capacitate să schimbi niște lucruri. Este cineva aici care se gândește la tine și nu vorbim neapărat despre relații de iubire, vorbim despre relații în general. Cineva care te îngrijorează, care te-a supărat, să știi că va reconsidera ceva. Va reconsidera, își schimbă cumva punctul de vedere. Uite, tu vei reuși să schimbi lucrurile și deznodământul pentru această perioadă pentru tine va fi unul deosebit. Vei fi mulțumit de rezultate. Avem un 8 de bâte aici care îți spune acționează prudent sau acționează calm. Calm și fără exagerare. Este o temă importantă aici, fără exces. Avem steaua. Trebuie să faci totul foarte calculat, cu măsură. Venus în Fecioară nu este o Venus care vrea să se afirme cum o face în Leu, ci mai degrabă este așa cumva modestă, își vede de treaba sa, dar este și foarte atentă la tot ceea ce este important, atentă la detalii. Așa că prin atenția la detalii, prin a prioritiza în această perioadă ceea ce chiar contează pentru tine, vei reuși să depășești situații sau să obții succesul acolo unde ți-l dorești. Noroc. Uite, te uiți către ceva, dar te uiți prin niște lentile cumva greșite sau care nu te mai ajută. Și spânzuratul îți va spune să dai jos acești ochelari, să schimbi situația, să permiți lucrurilor să se întâmple pentru că vei avea noroc. Se întâmplă mult mai bine decât ai încercat tu să intervii. Și avem justiția, cum a apărut și la celălalt grup, se schimbă ceva și lucrurile devin mai clare sau este foarte limpede că treci printr-o perioadă de schimbare sau schimbarea la care te gândești tu este clară. Există aici prosperitate. Chiar dacă s-ar putea să fii nevoit să faci tu de unul singur niște lucruri. Deschide-ți simțurile și antenele sau simțurile tale sunt blocate pentru că exagerezi într-o măsură anume. Cred că aici te gândești foarte intens la ceva anume. Ești cu ochii pe un rezultat, pe o știre, pe ceva și ar trebui să te liniștești. Și dacă te îngrijorezi și dacă nu te îngrijorezi, lucrurile sunt deja în desfășurare. Ba mai mult, cu cât te liniștești mai repede, cu atât mai repede se întâmplă sau cu atât mai bine se conturează deznodământul fericit pentru tine. Poate fi vorba despre un copil care vrea să facă ceva, să depună niște acte sau să înceapă un proiect nou sau tu poți începe un proiect nou și este vorba despre creativitatea ta și ar trebui să îndrăznești să faci. Aici avem Săgetătorul, este Jupiter din Gemeni, acces la informație. Ai acces la informație și ca și la celălalt grup avem tot K, care este vitamina K, atenție la sângerări, atenție la coagularea sângelui sau atenție la carențe, la lipsă de vitamine și minerale. Poate niște suplimente nu v-ar strica, bineînțeles în funcție de cum vă știți cu starea de sănătate, dar în egală măsură atenție și la circuite, că s-ar putea să fiți aici pe un telefon fără fir, să vi se fi transmis ceva, voi să fi înțeles altceva și să vă îngrijorați practic degeaba. Sau să vă îngrijorați fără vești. Să aveți acele emoții, dar care nu sunt constructive, ci care distrug. Până nu se întâmplă, nu putem nici râde, nici plânge. Ceva de genul acesta. Vă mulțumesc tare mult. Să aveți niște zile minunate. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!